Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din FIFA 17 Food Draft alături de colegul meu Gabi. Gabi Martin, am filmat și eu niște episoade, sunt și eu YouTuber, am 7, 6, 5 abonați, nu știu, nu m-am uitat. Are 7 abonați. Da, cum spunea Alex, nu știu, dar vom continua cu Alex pe acest canal cu un episod din Food Draft. Bun, hai să-i dăm drumul la draft, hai să vă arăt și niște drafturi. Dăm la Big Club. Dăm la draft. Și ce drafturi am mai făcut eu? Ăsta este. Un draft din Premier cu Claudio Bravo în poartă, apoi Luke Shaw, Shawcross, Compari și Pedro fundaș, la mijlocul terenului sau Michel și Matic de la Chelsea, Shader Herrera, iar în atac minunații Eden Hazard, Alexis Sanchez și Kevin De Bruyne. Și Kevin De Bruyne, da. O să ieșim de aici. Așa. 3-4-3, 4-3-2-1, 4-4-1, o să iau acest 4-3-3 cu 2. Capitan, Diego Costa, Lewandowski, Angel Di Maria, Thiago și Tobin. Eu spun că cel mai bun e Lewandowski. Cu Diego Costa. Îl iau pe Diego Costa, că e special. Încercăm un draft din Premier League. Ronaldo, Royce, Neymar, Douglas Costa și Perisic. Aici n-avem de ales decât Cristiano Ronaldo, Samu Castillejo, Mkhitaryan. Am spus că facem draft din Premier League. Bonaventura, Mota, Popov, De Rossi și Forsberg. Forsberg și cu Bonaventura sunt amândoi la fel. Da, le-am pe Bonaventura, că n-am ce să aleg. Resio, Kramer, Malu, Trigueros, Fellaini. Le-am pe Fellaini, că e de la Manchester United și dacă îl pun în partea asta, să facă cu Mkhitaryan. Nainggolan, Pjanic, Bora, João Mario și Pjanic. Pjanic, nu le-au pe Pjanic, că vreau draftul din Premier League să-l fac. Înțelegi acum ce vreau să zic? Și Fellaini face cu Diego Costa. Hai să vedem portarul, ca să știm ce fundaș central să ne luăm. Sommer, Diego Alves, Cune! Hai de capul meu, aici le-au pe Diego Alves. Sommer. Are 84 și mai bun decât toți. Da, ar fi și e bun și un Sommer, dar hai că luăm pe el. Hai să vedem fundașul ăsta ca Felipe Luis, Beisa, Spilicueta, Marcos Alonso și Escueredo. Felipe Luis. Nu le-am pe Luis. Le-am pe Spilicueta. Fundașul dreapta. Walker, de Forenzia, Bate, Carvajal și de Marcos. Carvajal. Da, am promis că facem un draft din Premier League. O să le iau pe Walker. De la Tottenham. Da. Piqué, Ronaldo, Jacques, David Luiz și Garay. Piqué. Pentru că îl avem... Nu. Na, am făcut alegere greșită. Lovren, Eric Boten... Important să câștigăm meci. Da. O să iau pe Lovren. De la Liver. Și de să facem și substituțiuni. Rezervele astea care nu joacă. Augustin Sol, aici vine și Silveri proaste. Oricum îl iau pe ăsta. Îl iau pe ăsta. Și îl pun în locul lui Bonaventura. 74-84. Dar ăsta face chemistry. Nu știu tu. Promes, Hugo Malo, Gaia. Dolberg de la Ajax. Că le iau pe Dolberg. Da, n-am ce... Știați că Ajax este cea mai tânără echipă din lume? Da, e cea mai tânără echipă din lume Ajax. Sergio Roberto. Ter Stegen. Da, Ter Stegen, da. 85. Le-a pe Ter Stegen. Și îl pun în locul lui Sommer. Îl face cu Piqué. Fernando Torres, Aubameyang, Laiu, de Marcos sau Piatto. Fernando Torres. La luăm pe Fernando Torres, dar oricum n-am ce să fac cu el. Ba da, e cum să-l... Da. Vreau din Premier League draft. Oricum, pe cine să leg eu? Că n-am din Premier League. Da, totuși le-au... Napoli. Nu, le-au pe Insigne. Oricum n-am ce face cu ăștia. Trecem aici, Persigu, Veltman, Jonas, Eden Hazard. Hazard. Le-au pe Eden Hazard și pun locul lui Ronaldo. Și avem chemistry 100%. Ronaldo. Schimbă-l cu ăsta. Mkhitaryan, no. Am promis la început de episodul că facem draft din Premier League, reținem de cuvânt. Di Maria sau Coutinho? Coutinho. Îl luăm pe Coutinho.
Așa trece la Podolski, TV Santiago, Cazorla, Ben Arfa și Dembele. Îl iau pe Santi Cazorla. Și de ce? Că face skill cu Lovren. Dar nu e 100%. Asta e faza. Podolski, Isco, Verratti, De Bruyne și William Carvalho. Sincer, le iau pe De Bruyne. Când au ce faci cu Isco? Isco la Real Madrid chiar e bun, marchează. Da. Radu Ștefan Pereira, Shakileca, Cristico și Zabaleta. N-au cum să renunț la Radu Ștefan, eu, după părerea mea. N-am cum să renunț la el. Îl iau pe Radu Ștefan. N-am cum să renunț. Este un român. Codedo, Svensson, Kelly, S-a dat pică. Silveri, care n-a ce faci. Și Sanchez. San- Un argentinian. Da, un argentinian, Sanchez, totuși. Da, îl iau pe Kelly de la Crystal Palace. Că merge. Hai cu portar din Premier League. Hugo Lloris! Hugo Lloris, el! Ruli, Buffon, Seba și Oblak. Clar, Hugo Lloris. Hugo Lloris schimbul cu Ter Stegen. În schimb cu Ter Stegen, dar nu face cu Pique. Nu contează să... Și îl pun așa și am 100%. Cum face chemistry toți jucătorii. Radu Ștefan ți rezerv că... Dar să-ți și un român. Că-i păcat să n-am românul. Să-l la Radu Ștefan, dar... Fernando Torres, nu știu dacă face aici. Nu face. Nu face cu nimeni. Am zis că facem o combinație în Premier League. Bine. Bun. Hai să vedem. Squad 187. Bun. Bun squad. 6 spanioli. 6 spanioli nu mă interesează. Avem partidă cu Sporting. Prima partidă. Ceabăl, Mkhitaryan. Ce-a întoarce scorul pentru echipa noastră. Digoro. Da, și-a marcat și silverul nostru. Oriol Romeo de la Southampton a marcat și silverul nostru. Avem un silver care a marcat. N-am mai avut un draft în care un silver să marcheze. Următoarea partidă a noastră este grea. Avem cu Bayer Leverkusen. Ce grea e partida aceasta. Can deschide scorul. Fellaini face 2-0. Și așa se termină și partida. Avem partidă cu Bologna. Cu cine jucăm finala dacă câștigăm cu Bologna? Juve sau West Ham? Vom vedea. Momentan e Gilles. Mkhitaryan egalează. Și face de Hazard. Pe final de meci Eden Hazard face. Cred că Juventus câștigă. Am spus eu. Am spus Gabi că Juve. Hai să vedem ce iese cu Juve. Pierdem sau câștigăm? Fellaini! Mkhitaryan, felicitări Manchester! Și câștigăm Mandzukic. Mandzukic marchează pentru Juve, dar tot degeaba. Am câștigat draftul. Mai întâi deschidem aceste pachete. Premium Pack și nu mai știu ce. Cine l-a dat pe... Karim Benzema! Nu vine să cred, Karim Benzema a venit la noi. Premium Pack. Hai să vedem următorul. Ce jucător de dă portar de la Saint-Étienne, Rufier. Rufier. 85. 85, bun. Să dă special. Ești pregătit de pack-ul special. Ultimul pack va fi super special. Hai să vedem ce e. Păi dă ceva special. Ce jucător? E un brazilian de la Chelsea. Este David Luiz, best player. 92, chiar foarte bun. Cel mai bun jucător pe care l-am văzut, mi-a picat la aceste pack-uri. E un fel de pack opening după ce termin draft-uri. Dar... Și salvez, că e destul de... Arată bine draftul. Chiar îmi place. Squad save. Chiar ai câștigat cu el și chiar ar fi o idee bună să-l salvezi. Da, e o idee bună să-l salvăm, da. Oricum, asta a fost episodul de azi cu Gabi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai ați episoade cu acest joc, poate și episoade cu alături de Gabi, nu uitați să apăsați butonul de like. Apreciez foarte mult faceți chestia asta. Duceți-vă și la Gabi și abonați-vă. Și noi ne reauzim data viitoare. Pa, pa!